Bună ziua, dragii mei, mă numesc Kinga Șebeșcin și sunteți pe canalul meu YouTube și podcastul meu a ajuns la a 14-a zi, drumul spre 50. Azi am o invitată specială pe Doli. Despre Doli suntem în Oradea. Ne-am cunoscut acum 3 ani. 4. Doli e peste 50 de ani, dar o să povestească ea mai mult. Femeie de manager, business de succes. Totdeauna este prima la antrenamente, totdeauna pozitivă, zâmbăreață. Nici nu pot să închipui antrenamentele fără Doli. Bine ai venit, Doli! Ce faci? Cum ești azi? Mulțumesc frumos pentru invitație, sunt foarte bine când sunt cu tine, chiar foarte bine, și când vorbim despre sport și despre Kangu, mă simt minunată. Mulțumesc că ai venit, pentru că aș vrea să povestim un pic despre tine ca femeie care a făcut un business în Oradea. Da. Totodată trecut peste 50 de ani. Aș vrea să transmitem pentru generația noastră, generația ta, sfaturi cum ar trebui să arate un program sau ce ar trebui să facă o femeie ca să arate așa cum arăți tu. În primul rând, mă trezesc dimineața, mă duc la serviciu, termin pe la ora 5, după care mă duc acasă, mă schimb, mă duc la sport. Am grijă de alimentație. Acest sport care o fac de 4 ani, pot să recomand pentru toată lumea. Este foarte bine, mă simt extraordinar și bate orice am fost și la sală. Este foarte plictisitor din punctul meu de vedere să alergi singură pe o bandă. Bandă ai făcut? Da, pe bandă cu diferite aparate, așa. Fel și fel. Am înnotat. Am umblat 8 ani. Deci putem să spunem că toată viața ta ai făcut sport ceva și deci alimentație sănătoasă. Da, alimentație sănătoasă. Unele alimente sunt scoase, care nu le consum deloc, gen smântână, nu mai consum de și mult. Soțul tău la fel. Urmează, da? La fel. Gătiți împreună, mâncați împreună sigur. De ani de zile. Adică aici totdeauna atenționez pe toți cei care sunt interesați de fizicul meu și cum ajungi peste 50 de ani să arăți fit, în formă. Trebuie să începi din timp. Așa adică baza care după ce terminăm școala sau plecăm de acasă de la părinți, trebuie să continuăm să avem o viață sănătoasă, echilibrată, și când ajungi peste 50 de ani poți să te mândrești cu un fizic de invidiat. Așa, aș vrea să intrăm în detalii cu tine. Dacă ai copii, câți ani are? Am un băiat. Programul tău așa mai povestește-ne o zi în care calculezi fiecare minut pentru cei care spun că nu au timp pentru sport. Nu există așa ceva. Sunt priorități care trebuie să le pui în ordine și cea mai mare prioritate este în viață să faci un sport, să ai un minte sănătos într-un corp sănătos. Deci pentru mine viața nu se poate închipui fără mișcare. Nu există zi să nu fac o mișcare. Cel puțin o oră plimbare pe zi sau o oră jumate de antrenament cu voi într-o echipă extraordinară, cu fete primitori, zâmbăreți, cu energie pozitivă. Capo. Familia Capo este extraordinară și vă așteptăm chiar pe toți să încercați. Dacă nu mă credeți, bineînțeles, trebuie să încercați. După o zi aglomerată, tu ajungi la sală și chiar eu mi-a povestit odată, dar să nu greșesc, cam câte minute faci de acasă până la noi la antrenamente? Cât stai în mașină? 20-25 de minute aproximativ. Deci 20 de minute dus, 20 de minute întors. Da. Pentru că sunt unii care zic că e departe. Nu poate să fie departe dacă te duci să te relaxezi. Ce înseamnă pentru tine antrenamentul și mișcarea pe ghete? Deci pentru mine încărcare pozitivă. Fără Kangu eu nu mai pot trăi. De 4 ani nu puteți să scăpați de mine. Eu sunt prima la fiecare antrenament. Mă simt foarte bine, chiar fetele sunt foarte
drăguțe, simpatice și asta trebuie încercat. Pentru mine este extraordinar. Câți ani ai, să spunem ascultătorilor? 53 împliniți. La mulți ani. Mulțumesc. Deci cei care aveți 53 de ani, uitați-vă bine la ea, pentru că este un model, este un exemplu pentru generația noastră. Pot să zic că imediat am 11 zile și schimb prefixul. Iar podcasturile mele sunt redirecționate spre femei de toate vârstele și vreau ca să motivăm fetele, cei care după 14 ani încep viața și ei cred că nu trebuie să facă sport. Eu nu vorbesc aici numai de Kango Jumps, vorbesc așa în general. Voi părinți, motivați copii să facă sport din timp. Noi suntem motivația. Degeaba spunem, du-te la sport dacă eu nu fac sport. Așa este. Nu mânca orice, nu bea orice. Dacă tu bei, dai un exemplu prost. Acum nu vreau să enumăr alimentele pe care n-ar trebui niciun părinte să pună pe masă, pentru că de aici vin obiceiurile proaste la copii. Așa deci ei cumva, dacă vorbim genetic, nu prea cred în genetic. Mai bine obiceiuri proaste, care de mici noi părinții învățăm copii. Deci dacă noi dăm un exemplu că trebuie să bei apă zilnic, dacă seara după ora 7 nu ronțăim sau mesaje și motivații mici, copii învață din timp. Tu ai copii? Am un băiat. Câți ani are? Acum împlinește luna asta 26. La mulți ani. Mulțumesc frumos. El la rândul lui a fost sportiv, a fost și sportiv de performanță poloist de 10 ani. Înainte a făcut 4 ani karate. Deci eu pot să spun, când a fost mic l-am obligat ca să facă sport. Și acum a văzut și a văzut și de la voi. Da. Mâncarea, stilul de viață. Și acum el este medic rezident în Franța. Felicitări! Mulțumesc! Și care e business-ul tău, să povestim un pic ascultătorilor? Ce faci tu toată ziua? Noi ne ocupăm cu import și distribuție accesoriilor auto. Mă ocup cu firma Cridem, care face importăm din Olanda, Germania, Austria, Ungaria, Slovacia, Polonia, diferite accesorii piese de auto. Nu, accesorii. Așa, puteți vedea pe cridem.ro, avem site-ul nostru, lucrăm cu EMAG-ul, cu EMAG-HU, cu EMAG Bulgaria, o distribuție peste 25 de ani pe nivel de țară. Deci, și tu conduci toată echipa? Eu conduc toată echipa, eu mă ocup cu toată distribuția aceasta și cu importurile, cu comenzile, cu partea financiară, verific bineînțeles, pentru că trebuie să faci, dacă ai o afacere, ca să fii acolo și să controlezi tot, pentru că altfel nu poți ca să crești. Angajați ai? 14 angajați avem și externalizat multe, că lucrăm cu foarte multe firme de curierat care deja transportăm și am eliminat. Mai de mult aveam 36, dar nu mai are rost că am externalizat multe. Sunteți mai mult pe online, dar sediul este în Oradea, Calea Borșului. Este pe Calea Borșului, numărul 58. Acolo am mutat și magazinul care am avut pe Magheru, pentru că este un loc mai mare de expunere a produselor și noi vă așteptăm cu foarte mare drag. Vizitați, am avut și un eveniment la deschidere în septembrie. Kango Jumps, da. Doli vă așteaptă la sediul firmei și eu am un car box care îmi fac singură, îți dai seama, eu singură îmi pun pe mașină cu șurub extraordinar, super. Foarte ușor și se asortează cu mașina mea, foarte fain. Deci cu tot pachetul, cu munca, cu tot ce faci tu azi, deci nu în există, fiecare nu zi. se poate. Nu există, nu se poate. Dar ai avut o zi în care ai zis, nu mai pot. Da, am avut multe zile din astea. Dar nu stau acasă, pentru că după ce mă duc, am o energie
foarte bună și atât de bine mă simt. Am avut zile când care mi-a dorut capul sau simțeam că mă dor picioarele sau am umblat foarte mult și totuși m-am dus și a fost foarte ok. Deci, sfatul nostru, că și eu sunt de foarte multe ori, avem antrenament și eu chiar care conduc ora, am câteodată oboseală psihică mai mult, în Suntem care zic, oameni. aș vrea să stau acasă și să nu fac nimic. Dar îmi iau geanta și mă duc. Cum mi-am pus ghetele, uit totul. Că stresul, că durere de cap. Da. Și știu că și voi sunteți la fel, pentru că totdeauna am încercat să aduc la orele noastre voie bună, distracție, muzică bună și mai mult ce ai spus la început, suntem o familie, v-ați împrietenit acolo, fetele, ieșim în oraș, mergem împreună, mergem excursii. la Fashion Days, la Amavi, la Olivia Popovici. Deci avem un program foarte frumos și mulțumesc, Doli, că ne-ai împărtășit sfaturile tale, pentru că aș vrea foarte mult ca toți care ne ascultă să înțeleagă că nu este greu să te menții, nu este greu să faci un sport, nu este greu să trăiești o viață echilibrată, sănătoasă. Ce sfaturi ai mai dat tu pentru cei care ne urmăresc și spun, ce ușor e pentru voi? Să pună lemea pe de o parte, să se ridice și să facă după noi, că oricine poate. Oricine poate, pentru că în viață sunt priorități și depinde cum te organizezi. Nu există că nu am timp. Asta este așa că nu vreau. O scuză. O scuză. Mega nu mare. este. Timpul este pentru ceea ce vrei să faci. Și pentru cei care spun că sunt prea bătrână pentru... Nu există așa ceva. Pentru Kango Jams, Capo. Eu cred că și la 100 de ani o să vină. Deci, ce ar trebui ce sfat să dăm pentru cei care spun că e târziu? Nu există așa După ceva. 50 de ani. Să vină și efectiv o să vadă ce bine se simt pe ghete, ce bine se simt cu noi, cu echipa noastră și după aceea o să vorbim. Totuși, care e diferența dintre sporturile pe care ai făcut tu înainte să ne cunoaștem? Care e diferența între antrenamentele la care ai fost, să nu spunem nume, și Kango Jams? Deci când ești într-un grup, este mult mai bine. Te simți mai bine, ai alături de tine alte fete, mai ai cu cine discuta, împărtășim anumite lucruri, după aceea ieșim împreună, mai mergem în excursii. Deci ai cu cine comunica. Înaintea antrenamentelor avem 10-15 minute când mai vorbim un pic, după antrenament iarăși, nu stai acolo și alergi singură pe bandă sau not singură sau așa mai departe. Deci echipa unde toată lumea trebuie ca să aparțină undeva. Deci asta este o familie unde aparținem noi și este o familie extraordinară pe care efectiv o iubesc. Mulțumesc! Deci, urmăriți-ne pe canalul YouTube și pe paginile oficiale Capo Sănătate pe Ghete în Oradea și Kango Jams România sau paginile mele, pentru că în fiecare zi venim cu noutăți despre școala Capo, care urmează acum să mai avem și programe noi, dar avem antrenamente începătoare pentru avansați, avem programe pentru copii și fiecare program se bazează pe un program bine pus la punct, un program medical supravizat de medici, că avem tot timpul pe doamna doctor Olivia Ligia Burtă, pe doamna doctor Pușa Dorina Fărcaș și domnul doctor Alin Iova, care ne coordonează, ne ajută cu sfaturi, toți cei care aveți probleme de sănătate, cu spatele, genunchi, obezitate, orice problemă sau pur și simplu vreți să veniți să vă relaxați, vă așteptăm cu drag, pentru că este pentru toate vârstele și eu mă bucur foarte mult că Oradea a fost o deschidere
spre un program care a fost totdeauna scopul meu, programele medicale, și aici la voi am putut să deschid o filială în care mă simt extraordinar de bine, cu oameni de calitate și oameni care vorbesc frumos despre munca noastră. Asta e foarte important pentru noi. Mulțumesc și în numele colegilor Capo pentru interviul de azi, pentru că ne-ai împărtășit toate experiența ta despre viață și despre motivație. Invitație. Dacă mai ai ceva să ne spui tu ca Dolly care locuiești într-un oraș frumos și te simți bine în pielea ta. Ultimul mesaj, de fapt. Mă simt chiar foarte bine, datorită sportului mă simt așa de bine și datorită voastră. Deci eu asta spun la toată lumea, ca să pună totul deoparte și să vină la mișcare. Deci, urmăriți-ne drumul spre 50, pentru că urmează și în zilele următoare, mai avem 11 zile în care o să vă povestesc despre viața mea, despre ce fac în fiecare zi și ce oameni extraordinari am în jurul meu. Datorită acestui sport ne-am cunoscut și am devenit o familie. Mulțumesc că aveți o zi frumoasă. Mulțumesc, Dolly. Mulțumesc și eu.